Când toți eram desculți, prieteni erau mulți, acum nu-i mai vezi și nu îi mai asculți. Când alergai spre mare, nu căutai cazare, degeaba ai 5 stele dacă ele-s căzătoare. Ai crescut ușor, mâncând fructe din copac, acum nu-ți mai plac, doar ce e bio mai bagi în stomac. La școală mergeai pe jos, nu erai nervos, deși afară nu era deloc frumos. Puloverele alea croșetate de mama, nu-ți era niciodată frig iarna. Acum hainele care-ți plac sunt alea pe care încă nu le-ai cumpărat. Alergai după o minge și era beton, între betoane arse de soare, erai patron. Acum ai bani în buzunare și te simți spion pe o tablă de șac și e nasol. Te aruncai dezbrăcat în apa murdară, acum piscina e clară, dar